Strategia Națională de Gestionare a Deșeurilor pentru anii 2013-2027 prevede împărțirea localităților Moldovei în 8 microregiuni. Fiecare dintre acestea va avea câte o gunoiște. Potrivit ministrului mediului Gheorghe Șalaru, strategia propune o viziune nouă, clară, cu privire la gestionarea deșeurilor. Autoritățile își propun să creeze până în 2027 un sistem european de colectare și prelucrare a gunoiului și să reducă numărul rampelor de depozitare a deșeurilor. Depinde de proiectele care vor fi elaborate de autoritățile publice locale și vor fi înaintate către noi. Am zis, acum depinde foarte mult de autoritățile publice locale din nivelul 1 și 2, care trebuie să creeze acele asociații care din numele lor, de fapt, să încerce să promoveze acest proces și să scrie acele proiecte pentru a atrage investițiile atât din interiorul țării cât și din exterior. Costurile pentru realizarea managementului integrat al deșeurilor sunt de aproximativ 370 de milioane de euro, bani necesari în scopul dezvoltării infrastructurii pentru construirea a 8 depozite regionale pe întreg teritoriul Republicii Moldova. Potrivit documentului, vor fi elaborate studii de fezabilitate pentru a identifica locurile unde vor fi amplasate stațiile de transfer și sortare deșeurilor, volumele, raioanele care vor aduce deșeuri. Avem o lipsă de capacități de depozitare a acestor deșeuri. Lipsa de tratare a deșeurilor periculoase, inclusiv a celor spitalicești care prezintă impact asupra mediului și nu în ultimul rând asupra sănătății populației, ne creează impedimente și lipsa infrastructurii de administrare a altor categorii de deșeuri, precum deșeuri de construcții, de demolări, dejecțiile animaliere, deșeurile stradale. Un factor care influențează asupra acestui domeniu este finanțarea insuficientă în domeniul managementului deșeurilor la nivel statal și cel privat, iar uneori lipsa coordonării investițiilor. Deci avem niște practici anterioare în cazul când sunt investiții și uneori se sunt suprapuse. Implementarea redusă a cadrului legislativ, regulator, lipsa suportului de participare a publicului în sistemul actual de gestionare a deșeurilor. Atunci când se va demonstra că reciclarea deșeurilor poate deveni o afacere, Moldova va avea posibilitatea să atragă investiții prin intermediul unor parteneriate publice-private sau concesiuni, arendă sau sub alte forme. Până atunci, o bună parte din responsabilități, inclusiv de atragerea fondurilor pentru implementarea strategiei, va rămâne pe umerii administrațiilor publice locale. I-am întrebat pe reprezentanții autorităților locale din Republica Moldova în ce măsură sunt acestea pregătite să atragă fonduri pentru a crea în regiunile țării un sistem european de colectare și prelucrare a gunoiului. În ceea ce privește raionul Roșcani, noi acum finalizăm studiul de fizabilitate în ceea ce privește apeduct, canalizare și stații de epurare. Deci noi lucrăm, suntem un raion pilot, lucrăm cu Agenția de Cooperare Internațională a Germaniei, ceea ce le mulțumesc foarte mult, și dacă mâine, dar noi am parafat acordul de asociere cu Uniunea Europeană și dacă mâine se va deschide fereastra și vom putea atrage fonduri europene, raionul Roșcani va fi pregătit poate pentru primii, în ceea ce privește că vom avea studiu de fezabilitate, deci avem proiect tehnic și rămâne ca să găsim sursa de finanțare. În raionul Șoldănești este începută deja construcția unei rampe pentru depozitarea deșeurilor din localitățile a trei raioane, Florești, Rezina și Șoldănești. Ca să vă spun cinstit ce s-a discutat azi despre strategia de dezvoltare a managementul deșeurilor solide, deja în raionul Șoldănești e pe jumate deja implementat. Din 33 de localități, 100% au toate platformele de acumulare a deșeurilor. E procurată tehnică, utilaj de 36 de milioane de lei, care e implementat pe intermediul GIZ-ului cu ajutorul Germaniei. Deja a rămas să construim depozitul cel regional de care a fost vorba. Azi, unde deja am selectat terenul, schimbăm destinația, deja am înaintat materialele respective la Guvernul Republicii Moldova ca să schimbi destinația terenului și a rămas proiectarea. Autoritățile publice locale sunt gata și trebuie să fie gata să ducă această povară, deoarece și conform legislației, dar și chiar bunului simț logicii, este că autoritățile publice locale vin cu acele servicii
care sunt furnizate cetățenilor. Și serviciul de salubrizare cu privire la deșeuri, desigur că este un serviciu foarte important, care trebuie să fie organizat de autoritățile publice locale. Pentru implementarea strategiei naționale de gestionare a deșeurilor pentru anii 2013-2027 sunt necesari circa 370 de milioane de euro. În Moldova există în prezent circa 1200 de gunoiști autorizate. Potrivit datelor Ministerului Mediului, anul trecut în Republica Moldova au fost produse peste 2 miliarde și jumătate de tone de gunoi, dintre care circa 20% au fost reciclate.